Hei, salve pofticioșilor și bine ați revenit! Poate vi s-a întâmplat de mai multe ori să aveți niște musafiri pe nepusă masă, vă sună, vă întreabă dacă sunteți acasă și într-o oră deja au ajuns la voi. Te gândești ce le pregătești în așa fel încât să îi și surprinzi. Tocmai de aceea m-am gândit la o rețetă de friptură de porc, o friptură foarte fragedă și bine aromată, cu care veți surprinde mai mult ca sigur fiecare oaspete. Haideți totuși să vedem ce va ieși, dar până atunci vă aștept să și comentați, dar să vă și abonați. Eu am plecat după ingrediente. Ei bine, m-am întors. Am venit cu o bucată de cotlet de porc cu puțină grăsime, suc de roșii, amestec de condimente de friptură cu cimbru, un amestec de piper cu lămâie, usturoi, un pahar de vin roșu sec, un pahar de bere, nelipsita sare, însoțit de piper și ulei de măsline. Bun, vom începe mai întâi să tăiem cotletul în felii medii, nici prea subțiri că se vor usca, dar nici prea groase că după aia nu se pătrund. Apoi vom începe să tocăm usturoiul. După care, într-un bol, punem socul de roșii, usturoiul tocat, amestecul de condimente de friptură cu cimbru, amestecul de piper cu lămâie, aceste condimente le găsiți la magazinele de specialitate, puțină sare și puțin piper pentru că oricum avem în acele condimente. Și începem să amestecăm. Bun, apoi o tavă pe care o vom unge cu uleiul de măsline și întindem bine pe toată suprafața, după care bucățelele de cotlet le întingem prin acest sos și le punem în tavă. Apoi în sosul rămas turnați paharul de vin și amestecați-l. După care îl turnăm peste friptură. Perfect! O folie de staniol cu care înveliți foarte bine tava ca să nu răsufle și băgați la cuptor la 200 de grade pentru 30 de minute. Ne apucăm și de niște cartofi între timp cât se face friptura. Hei tu, ai dat like? Te-ai abonat? Ai comentat? Haide! Bun, și am scos friptura după 30 de minute, arată foarte bine și am scos-o pentru că trebuie să turnăm paharul de bere și vom băga la cuptor pentru încă 15 minute și uitați, acesta este rezultatul. Să știți că este foarte gustoasă, vă recomand să faceți nu doar când aveți musafiri, pentru că veți mai repeta această rețetă. Vă mulțumesc pentru vizionare, pofticioșilor, vă aștept pe data viitoare. Haide, ciuz!